pământului să scoată multe feluri de roade, spre desfătarea și hrana noastră, care pe cei 3 tineri și pe Daniel, care era în Babilon, hrăniți cu semințe, i-ai arătat mai frumos decât pe cei hrăniți cu multe desfătări. Însuți, întru tot, bunule Împărate, și aceste semințe cu multe feluri de roade le binecuvintează, ci sfințește pe cei ce vor gusta din ele, ca acestea spre slava Ta și spre cinstea Sfântului Apostol Andrei, ocrotitorul României și acestui sfânt locaș, s-au pus înaintea Ta, de către robii Tăi, încă și spre pomenirea celor ce s-au săvârșit în dreaptă credință. Și dăruiește bunele celor ce au înfrumusețat acestea și celor ce săvârșesc pomenirea Ta toate cerurile, cele către mântuire și desfătarea bunătăților Tale celor veșnice, pentru rugăciunile preacurate Stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioare Maria, cu ale Sfântului Apostol Andrei, cel întâi chemat, ocrotitorul României și acestui sfânt locaș, a cărui pomenire o săvârșim, cu ale Sfinților, dreptilor și dumnezeieșilor Părinții Accepșoara și pentru rugăciunile tuturor Sfinților Tăi, că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate, Hristoase Dumnezeul nostru și Te slavă înălțăm, împreună și Părintelui Tău, Celui fără de început și Preasfântului, și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea, cărui milă este nemăsurată și iubire de oameni adânc neajunsă la Ta slavă, căzând cu frică și cu cutremur, ca niște robi nevrenici, cu milință aducem acum mulțumire bunătății Tale, pentru binefacerile ce au fost revărsate asupra parohiei acesteia, asupra poporului român, prin marea lui unire într-o singură țară românească și creștină. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul Te slăvim, Îți cântăm și Te lăudăm, și iarăși căzând înaintea Ta mulțumim, rugând cu milință nemăsurata și nespusa Ta milostivire, că precum ai binevoit a primi atunci rugăciunile robilor Tăi, și cu milostivirea învrednicit a li se împlini cererile, așa și de acum înainte, învrednicește a spori în dreapta credință, în dragostea cea către Tine și cea către aproapele, și în toate faptele cele bune, și a dobândi ale Tale binefaceri, împreună cu toți credincioșii Tăi. Mântuiește de toată reaua întâmplare, dăruindu-le pace și liniște. Dă, Doamne, dregătorilor noștri Duhul înțelepciunii și a iubirii de oameni, care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește în inimile judecătorilor Duhul Tău cel drept, care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii sufletești ai poporului Tău Duhul lepădării de sine pe care L-ai dat Sfinților Tăi, ucenici și apostoli, când i-ai trimis în lume la propovăduire. Insuflă ostașilor noștri bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu, către aproapele și către țară. Și pe noi, pe toți, învrednicește-ne să sporim în faptele cele bune, care fac pe oameni după chipul și asemănarea Ta. Pomenește, Doamne, pe toți eroii, ostașii și luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori. Pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea noastră. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă și rugăciunile părinților noștri, când chemau ei ajutorul și îndurările Tale
asupra lor și asupra țării acesteia în care se preamărește numele Tău. Și ne învrednicește pe toți ca totdeauna mulțumire să-ți aducem, cele prea bune să grăim și să cântăm Ție celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, Dumnezeului celui slăvit într-o ființă. Slavă Ție, Dumnezeului nostru, Dătătorului nostru de bine, în vecii vecilor. Amin. Prea fericitului Părintelui nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, înalt preasfințitului Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, înalt preasfințitului Părintelui nostru Andrei, Mitropolitul Clujului, Albei, Crișanei și Maramureșului, înalt preasfințitului Arhiepiscopului Justinian, Arhiepiscopul Maramureșului și Sălmarului, preasfințitului Sofroniu, Episcopul Oradiei și preasfințitului Iustin Sigheteanul, arhiereu vicar al Episcopiei Maramureșului și Sălmarului. Dă-le, Doamne, zile îndelungate și bună sporire în dreapta propovăduire a cuvântului adevărului Tău și încărmuirea purmecele cuvântătoare pe calea mântuirii și păzește într-o mulțime.